Supă cu tăiței de casă. Vă salut, prietenii mei gurmanți! Astăzi a venit timpul să facem supica de tăiței cu tăiței făcuți acasă. O să vă arăt două feluri de a pregăti tăiței acasă. Cei care n-ați văzut să vedeți și supica cu găluști. Am prezentat și rețeta de supă cu găluști. Nu vă mai întrețin, că o să aveți multe de văzut în video ăsta. Haideți, vă las să începem să vedem rețeta. Am pregătit toate ingredientele pentru supica noastră și o să o facem pas cu pas astăzi. O să vedeți cât de simplu este de pregătit acasă. Ce avem aici? 2 morcovi, o rădăcină de pătrunjel sau păstârnac, albitură, 100 de grame de țelină, 2 cepe și aici pun o jumătate de ardei galben. Este opțional, dar îl pun ca să dea un pic de culoare galbenă. Ați văzut la supa de găluși n-am avut și mi-ați mai sugerat câte unul că era bine să-l pun. Perfect. Pentru tăiței, eu o să fac tăiței acasă. 2 ouă și făină cât cuprinde, o să vină la timpul lor, o să vă arăt. Pui, am un pui, 1 kg jumătate aproximativ și acum rămâneți cu mine să vă arăt și cum îl tai. Uite, dau aici ca să mă vedeți. Fără să oprim, fără nimic, să vedeți că la mine e caz real, prietenii mei gurmați. Haideți să încep cu puiul. Fiți atenți cum procedez eu, ceva simplu. Îi trag de picioare prima dată așa, punem cuțitul aici și aici ne arată cuțitul până unde să se ducă. Odată scoase pulpițele și vă arăt că este bine și să știți și când îl desusați. Puneți mâna aici, vedeți, simțiți un pic și cu cuțitul în jos, ia uitați, i-a scos pulpița, ce simplu, s-a scos prima pulpiță, o scoatem și pe a doua. Perfect. Avem 3 bucățele. Acum depinde la ce îl folosiți. Eu aripioarele îi le scot și pe ele așa frumos. La supa de pui nu era obligatoriu, dar eu le scot să vi le arăt. Vedeți? Îl luați aici și faceți așa ca o acoladă mică și aripioarele. Și aici pieptul îl separăm de spate. Gata. Perfect. Pieptuțul eu nu o să-l folosesc, o să-l las la altă mâncare și spatele acesta o să-l tăiem în două. Perfect. Acum, carnea, ce vă recomand? Să o țineți 5 minute, 10 minute în apă cu sare, ca să mai curățăm aripioarele. O țineți în apă cu sare, să-și piardă tot sângele, astfel ne iese supa limpede. V-am explicat la rețeta de piftie și la rețeta de supă cu găluște și vă invit să le vedeți. Pieptul o să-l las la o parte, facem șnițele sau îl folosesc la altă rețetă. În acest castronel am pus apă rece și puțină sare și vedeți, las carnea, uitați cum are sânge, cheaguri de sânge și punem carnea noastră. Mi-a rămas 1 kg 200 de grame de carne. Și între timp ce eu strâng și spăl aici, carnea o să stea puțin în apă cu sare. 5-10 minute. Între timp ce carnea stă în apă cu sare, eu iau morcovii, ceapa și încep să-i curăț. Cu ochii înlăcrimați am curățat și ceapa și tot. Ce am făcut? Aici într-o oală am pus la fiert aproximativ 4 litri de apă. Acum iau puiul care a stat în apă bine, strecor apa și adaug puiul nostru în apă rece. Îi adăugăm puțină sare, îi adaug o linguriță de sare, îl acoperim și îl lăsăm să înceapă să fiarbă. Între timp eu ce o să fac? Eu o să pregătesc tăiței. Cei care nu vreți să pregătiți tăiței acasă și vreți să folosiți tăiței din comerț, nicio problemă. Dar eu acum, pentru cei care vreți să-i pregătiți acasă, o să vă arăt cum să pregătesc. V-am arătat în rețeta de budincă de tăiței la cuptor, căutați budincă de tăiței la cuptor serii și vedeți cum i-am pregătit, ce budincuță scoasă am făcut. Și ca să nu vă plictisesc, o să vă las acest video cum i-am pregătit la sfârșit și astfel nu se plictisește nimeni. Cei care vreți să vedeți, vă uitați la sfârșitul videoului. Cei care nu, continuăm cu supa. Am terminat de frământat, am luat-o, să vedeți cât de repede se frământă și acum, înainte să înceapă să fiarbă, îmi iau morcovii, de exemplu, și îi tai în jumătăți, voi tăiați cât vreți, îi tai în jumătăți, așa îi mai tai odată în 4 îi tăiem. Așa. Voi tăiați după pofta inimii voastre. Albitura o tai tot așa, țelina o tăiem și pe ea în cubulețe mai mici, așa, o să o scoatem după aia. Ardeiul îl tai în bucățele mai mari, astfel pot să-l scot mai bine la sfârșit, să nu se sfărâme de tot. Iar ceapa, la fel că trebuie să o scot, eu pot să o tai în jumătate sau o crestăm așa, în 4. Bun. Acum când a început să fiarbă, vedeți, cu ajutorul la o paletă sau cu ajutorul la o spumătoare, îi luăm spumă. Vedeți, eu cu o lingură îi iau mult mai bine, așa, doar pe deasupra. După ce am luat spuma bine, am lăsat-o 5 minute că ea își formează spumă, începem să adăugăm celelalte ingrediente. Ceapa, ardeiul, morcovii și albitura. Opolo, Sebastiane! O acoperim și o lăsăm să fiarbă la foc mic, aproximativ 40 de minute, timp în care eu încep să-mi formez tăiței, vedeți? Acest timp este mort pentru mine și astfel fac tăiței. Gata, am terminat tăiței, ia uitați, am făcut și pe cei mai fini și mai mari. O să vedeți la sfârșitul videoului imediat cum pregătiți o formă și cealaltă. O să vă spun ce am uitat. Am pus, când a început să fiarbă, 4-5 bobițe de piper, că nu vă spusesem la început. Îi opresc focul, a fiert în jur de 40 de minute până când vedeți că
carnea începe să se desprindă de os. Și acum iau supica mea și o strecor prima dată. Odată strecurată, o punem la loc, la foc. Am pus-o la foc și așteptăm să înceapă să fiarbă. Între timp, eu ce vreau să spun? Acești tăiței groși mie îmi plac foarte mult, așa mai groși, așa am fost învățat de mic. Îi las, o să fac un orez cu lapte, tăiței cu lapte, nu o să-i mai bag la cuptor, iar pe aceștia mai mărunței o să-i folosim astăzi la supica noastră. Eu aleg doar morcovii. Dacă vreți la supa de tăiței puteți să o serviți și cu carne, dacă nu carnea puteți să o folosiți la un pilaf sau la orice altă mâncare. Carne, ardeiul, tot ce a rămas aici, da? Acum că începe să fiarbă, eu la început am pus doar 2 lingurițe de sare, o probați și o fixați de sare. Adaug și foarte puțin piper proaspăt măcinat, să ne dea puțin aroma de piper. Și acum îi adăugăm câte puțin tăiței noștri. Vedeți? Filmează aici aproape să vadă prietenarii mei gurmanzi. Eu nu-i fierb în apă. Am văzut persoane care și rețete care îi fierbe în apă să nu tulbure supica. Pe mine nu mă interesează tulbureala, vreau să-i scot gustul la tăițel. Din 2 ouă ies aproximativ 350 de grame de tăiței, ca să știți exact ce cantitate de tăiței vă iese din 2 ouă. Între timp eu toc puțin pătrunjel verde. Această supică merge bine cu verdeață. Gata, i-am lăsat să fiarbă 10 minute după ceas. Depinde cât de groși tăiați. Acum îi luăm, îi dăm la o parte și ei încă stând în căldură să mai facă. Eu îi las 5 minute, cel puțin 5-10 minute, să se răcorească și trecem la momentul cel mai așteptat, prietenii mei gurmanzi. Dați-mi un like, distribuiți rețeta cu prietenii voștri, urmăriți-mă și în Instagram și rămâneți să vedeți cum am pregătit tăiței acasă. Rămâneți cu mine. Îi adăugăm un morcovior așa pe deasupra. Am scos-o după oase o parte din carne și o servesc, pentru că copilașii mei vor să mănânce și un pic de carne, așa. Pătrunjel proaspăt pe deasupra. Excelentă cărniță. O mâncărică excelentă în orice împrejurare la munte sau la mare. Prietenii mei gurmanzi, nu uitați unde v-ați aflat, sunteți iubiți, vă pup și rămâneți să vedeți cum am pregătit tăiței acasă. Ne vedem într-un nou video, bye bye! Astăzi o să vă arăt 2 forme de a face tăiței. O formă, cum ați văzut la budinca de tăiței, pentru că mie-mi plac așa mai groși, mai mari, și altă formă, cum să-i faceți mai mărunței. Haideți! Încep cu prima formă, îi fac pe cei mari. Proporția, la 2 ouă, 200 de grame de făină. Acum depinde cât de mari sunt ouăle, mai mici, mai mari, poate să absoarbă mai multă sau mai puțină făină. Am adăugat ouăle aici, le adaug puțină sare, le amestecăm puțin, și începem să-i adăugăm făina așa în ploaie, puțin câte puțin, până formăm un aluat de consistență tare. Îi adaug toată făina și cu mâna bine spălată le amestecăm. Mai adaug o lingură de făină și le amestec. Atât de simplu să fac tăiței acasă. Până supica noastră fierbe, voi aveți timp să pregătiți tăiței, dacă nu aveți altceva de făcut. Sau dacă nu sunteți obosiți aici, trebuie să aveți și chef de muncă și pasiune, că dacă nu, nu se pot face. Ia uitați. Acum scoatem aici aluatul pe masă ca să puteți să-l vedeți mai bine cum îl frământ. Gata. Am format aluatul. Vedeți? Consistența cât de tare este și ce vreau să vă spun, ca să nu ziceți că nu aveți timp. Ia uitați, filmează aici, te rog, apa. Am aluatul. Nici la început apa să fiarbă. 4-5 minute costă să frământați acest aluat. Acum îl pun pe o farfurioară, îl acoperim puțin și îl lăsăm în repauz 10 minute, ca oul să-și absoarbă bine făina. Bun. Aluatul a stat în repauz 10-15 minute până eu am spumat supica mea. A început să fiarbă și acum începem să deschidem tăiței noștri. Așa. Puțină făiniță pe deasupra. Luăm un întinzător și începem să-l deschidem rotund. Bun, cam așa am întins o subțirică. Ia filmează să vadă lumea cât puteți de subțire. Acum o întorc așa un pic. Și acum, ori, cum ați văzut în cealaltă rețetă, o putem face sul. Dați așa să-i mai deschid un pic și fie mai fină. Ori o desfacem sul, ori cu ajutorul la un tăietor de pizza facem fâșiuțe micuțe așa. Tai aici prima mai groasă și după aia încetișor așa cu mâna. Îi tăiați cât de subțire vreți voi. Vedeți? Cam așa. Stați să-mi iau o tavă. Bun, am pus aici o tavă, îi punem puțină făină așa să nu se lipească tăiței noștri. Aceasta este o formă și acum o să vă arăt cum este mai simplu de făcut. Bun, îi aruncăm aici pe
la uscat. Adaug puțină făină, așa, când îl fac sul să nu... Îl facem sul, încet, așa, ca să nu se lipească când îi tăiem. Vedeți? Trebuie să-i dați puțină făină, așa, să nu se lipească. Iau un cuțitaș ascuțit și îi tăiem așa. Astfel sunt mult mai ușor de tăiat, vedeți? Cât de groși vreți, jumătate de centimetru, 1 centimetru, îi faceți pe măsura voastră. Și tăiței se desfac așa. Bun, i-am pus aici pe un băț ca să-i vedeți. Eu am tăiat mai lungi, voi puteți să-i tăiați mai scurt sau cum puteți. Important este când îi tăiați să puneți făină între el, când îl faceți rulou și să nu apăsați tare ca să nu se lipească între el. Un cuțit bine ascuțit. Gata. Îi las aici să usuce. Altă formă de a face tăiței. Am întins foaia bine subțire și acum o lăsăm 10 minute aproximativ, cât timp avem la îndemână, să se usuce puțin. I-ați văzut pe cei lungi? Acei lungi eu îi prefer la budincă, să fie lung, frumos. Și acum dacă vreți să-i faceți subțirei, haideți să vedeți. Important să lăsăm 15-20 de minute la uscat. Dacă nu aveți timp, faceți cum procedez eu. Vedeți, eu am tăiat un pic pătrate, să vedeți. Îi punem puțină făină. Dacă nu avem timp să o lăsăm bine la uscat, că dacă o lași la uscat, ea nu se mai lipește. Dacă nu, punem puțină făină. Haideți, o tai mai micuță, știți de ce? Ca să pot să lucrez mai bine. Las partea asta, așa. Și asta la altă, uite, o tai așa ca să lucrăm mai bine. Și o tăiem în felii, așa, putem, odată, sau, cum am făcut înainte, să o facem sul. Bun. Acum le punem una peste alta. Cum încă nu este bine uscat, îi pun puțină făiniță, așa. Aici, tăiem tăiței noștri la mărimea care vreți voi. Mai subțiri, mai groși, vedeți? Așa. Și îi scoatem subțirei. La supică, subțirei parcă merg mai bine. Dacă nu, îi facem groși. Cum vă plac. O facem tot așa sul, o dată, de 2 ori. Tăiem partea asta așa frumos și la fel.